spun că sunt născut în anul 1944, la 12 ianuarie. Da. Și am la place cel puțin minte de satul nostru. Țin că prima dată când s-au născut, cum se spune, s-au înființat colhozele, în Cobusca Nouă a fost prima dată colhoz Firova. A fost director Maxim Filipașcu, director de președinte colhoz. Și pe urmă, 2 ani s-a format colhozul Biruința, era botezatul Fiodor, președinte, da. Nu, istoria Cobuștii, pe urmă, prin și anul ăsta, pe Biruința, Chirova, s-a format colhozul Serghei Lazov. Serghei Lazov a fost președinte Sergheev. Nu, pe urmă, câteva ani a fost președinte pe Cobusca Nouă, a fost Șapoșnicov, unul, toți străini a fost. Pe urmă a fost președinte în colhoz, a fost un om de sat Sorcan Terenti Dimitrievici. Pe urmă, prin 60, apoi ne-am unit cu Aneniu și cu Bereschiu, da. Colhozul Crasne Znamenea. Crasne Znamenea a fost până în 65. Eu m-am armat în 63, la 7 noiembrie, și când am venit înapoi de era sovhoz Răsfet. Pe sovhoz Răsfet, câți ani a fost, mai țin minte de mult, că s-a urmat că asta cooperativa Roma, Capa Roma, care este și în ziua de azi. Vreau să spun că satul Cobusca Nouă e un sat plin de oameni cu minți. Oameni, pentru că aici au fost 7 gospodari deodată când s-a format satul. Da. După cum țin eu minte la părinți, cum ne-au spus, că aici au fost 7 braze, da. 7 braze, brazele de Horeștilor, Drăguțenii, Mălăieștii, Platonii, Băbeștii, Postică, Mărfeni. 7 braze. Vreau să spun că vremuri de multe, când era Serghei Lazov colhozul, am avut un președinte Sirin Dimiți, el tare era iubitor de fotbal, Cobusca de când ține minte, apoi jucat învățătorie, jucau în tufle, că s-a deschis fotbalul prima dată, da. Și vreau să spun că noi am fost pe primii locuri în raion. Când luam cupa, când luam asta campionatul, au fost oameni, băieți care și în ziua de astăzi, așa s-au tradus, cum spune, unul de altul, da, din copiii mitei, acum Cobusca Nouă joacă în divizia A. E Intersport Roma, care ține 2 de loc. De copil mi teau, spuneam poezii ca de glume, nici zi, nici în căruță. Avem o poezie așa pe scenă, dansam bine eu, că e ca așa la sărbători, bunoară cum la anul ăsta, la 1 mai. Tot satul se grămăia ca în partea asta de Cobusca, în special satul Cobusca Veche. Făcea o scenă așa de special, făcută de meșteri, unde era duhovă orchestră. Cât acolo veselie, era bătoi cu vin, toți pe cinsteau așa, fără de bani, fără de nimic, președintele colhozului, terenții mici. Babele toate de mare pe acolo stadion, pe malul Părăului, și veselie era, dansuri. Și mai și vremea nu e așa veselă, chiar în sat nici caz de cultură nu avem, nici discotecă nu ne facem la noi.